Salutare lume! Am revenit am început să facem un episod nou. Se pare că avem Herobrine pe server. Am vrut să jucăm Survival Games și ne-a trăznit fulgerul. A pornit fulgerul, la 3 fulgere Herobrine apare și m-a lovit un fulger. Chiar acum. Și uitați. A apărut asta. For our master Herobrine. Ia uitați! Wow! Ce naba că zi? Ce naba, uitați, vă arăt și în consolă, n-a scris nimeni nimic. V-am arătat și în consolă. Și în plus nici n-am mâncare, abia de fug. Bă, te văd. Bă, te rog să nu mă mori. Nu te omor, mă, stai liniștit. Hai să facem team împotriva lui Hero. Și acum suntem vânați. Ce naiba, și uitați, scriu aici niște plugins. Stai să leacă, scriu aici plugins și uitați. Stai, asta nu mergi, dar dacă ies vă arăt acolo că n-am scris nimic, că nu pot să scriu Herobrine. Ai niște mâncare? Uitați, o să vă arăt acolo când ies plugin-ul, să vă arăt că n-am plugin-ul Herobrine. Plugin-ul Herobrine nu-l avem, o să vă arătăm. Cristi, da mâncare. S-a ocupat, nu vezi? Nu putem lua Deci dacă intrați, distrați-vă cu Herobrine. Deci să vă distrați cu Herobrine când intrați. N-ai din întâmplare niște mâncare la tine? Nu. Deci stați o leacă, mă. De asta m-a vorbit peste mine. Ok. Când ne încurcăm. Deci, când intrați, distrați-vă cu Herobrine. Cred că dacă veniți pe aici, vă treziți cu el în brațe. Cam da. Cred că mapa asta o să o închidem. Ce? Cred că mapa asta o să o închidem. Nu, bă, hai să o lăsăm așa. Și uitați aici, am și mapa lui Herobrine. Nu mapa, sabia. Am găsit o supă și câteva iteme. Pantaloni, supă, cască de fier. Îl chem pe Herobrine încoace, ce zici? Herobrine, te provoc. Wow! Mă lovește fulgerul, wow. Bă, m-a trezit fulgerul când am zis Herobrine, te provoc. Da. Acum. Ma? Ia vină. Nu pot să iau. Cristi, ai supraviețuit? Da. Unde ești? Băi, eu stau cu minte aici, că am mâncare, am armură. Bă, mă trezește fulgerul. Ce-ai zis? Mă trezește fulgerul. Și pe mine. Nu, dacă nu pot muri, nu știu de ce nu pot muri, cred că am good activat. Cred că dacă nu aveam good, muream de mult. Hai, te rog. Bă, te-a trăznit fulgerul? Bă, mi se pare să am văzut ceva sus acolo, ia să văd dacă pot folosi fly-ul. Nu pot să folosesc fly să văd cine abia acolo, că mi se pare că am crezut că am văzut ceva. Ce? Nu știu, mi se pare că n-am văzut pe Herobrine. Era un nume? Nu sunt sigur că am văzut ceva acolo, sau mi se pare că am văzut ceva acolo. Men, dar era un nume? Nu știu, mă, n-auzi că nu știu. Am intrat într-o căsuță, m-am încuiat aici. Mama cinema. What? Sunt la cinema.
Simpson dăm o... Stai puțin. Bă, mă trăzne fulgerul înăuntru. Simpson dăm o V2. Și pe mine. Ia uite, iată acelea că... Twist. Bă. Cristi, Au. următorul va fi al treilea fulger. Cred că știți povestea, oameni buni. La 3 fulgere și Herobrine apare. Am găsit ceva ochi de păianjen fermentat. El. Auzi, Cristi? Sunt pe un acoperiș. Unde ești? Fulgerul. Eu nu știu unde sunt, eu nici nu prea știu unde sunt. Cum arată locul unde ești? Nu dau seama, chiar nu dau seama. Atunci o să fac eu parcurs pe fiecare clădire până te găsesc. Aici sunt 2 capete de oameni. Habar nu am unde ești. Nu știu, aici sunt 2 capete de oameni. What? Și erau la început când ați făcut mapa, nu? Nu. Metrică. Da. Apropo, oameni buni, taci. Ok. Deci nu mă te mai băga peste mine. Bine. Deci, oameni buni, deci... Stai că am uitat ceva să zic că ce naiba era. Era că te-ați lăsat că mi-aduc aminte. Arăta ca un Steve? Da. Am bun ce am revenit. Mi-am muștat aminte ce vreau să zic, așa deci. Prietenul meu, Ionela Gopean, din filmarea cu mapa horror, el a zis că l-a întâlnit tot pe Herobrine, zice că are înviat, că și un prieten de-a lui a zis că l-a văzut, că s-a zis, a auzit că are înviat din nou. Eu n-am crezut. Da, s-a adeverit, dar până la urmă s-a adeverit tot. Bă, ce-i bă cu fulgele astea, că se și noptează? Nu știu cine are. Cristi? Ăla e Herobrine sau ești tu? Unde? Pe cum n-ai că eu nu te văd. Nu știu, văd un nume. Du-te și fă poză. Du-te și fă poză. Stai să fac poză. Te văd. Sunt undeva sus? Da. Atunci sunt eu. Ai făcut poză? Ai făcut poză? Da. Copiere. Selectează. Lipire. Lipește. Stai. Deci dau aici copiere și aici lipește. Bă, mi s-a promis să am un nume pe cer. Nu ți s-a părut. Bă, dar nu merge, nu o să pune poza. Pur și simplu nu vrea. Și eu n-am văzut ce vedeam aici. N-am văzut nimic în poză. Vrei mâncare? Nu. Nu vreau mâncare. De fapt vreau puțin. Ciudat că eu pe mapele de Survival Games când jucam nu trăznea niciodată n-a trăznit. Cristi, vrei botoșii mei? Nu. Da, Iron. Ai, face meciul? Nu. Hai să vedem dacă îl găsim pe Hero. Păi haide să terminăm meciul. Să vedem dacă poate apare și prin părțile alte unde suntem noi. Bă, ce caut TNT-ul? Bă, termină, bă, că te bat. Bă, ești nesimțit, bă. Ești nesimțit.